Bună ziua, dragii mei, sunt Arotela cu o nouă etalare la alegere, în care vrem să aflăm energia care se declanșează sau se manifestă în această perioadă a portalului energetic 11-11. Cred că am dat totuși muzica cam tare până mă duc să o dau mai încet. Vă rog frumos, meditați un pic la această floare minunată. O vedeți? Gura leului. Da. De ce e minunată? E minunată că încă este înflorită în această perioadă destul de rece, da? Noiembrie, e destul de rece. Dar poate că ar fi niște lucruri de învățat. Ok, am dat muzica mai încet. Nu, că nu mi-ar place, îmi place Chopin. Dar să pot să ascult intuiția mai bine. Pentru că uneori intuiția șoptește, ghizii spiritual ne șoptesc și dacă există orice alt sunet prea tare în preajmă, risc să nu aud ce mi se transmite. Deci, evident, culoare destul de optimistă, destul foarte optimistă și care ne trimite cu gândul la dragoste, dragoste necondiționată. Dragii mei, m-am gândit la acest portal să vin cu trei sugestii. Da? Aveți de ales. Opa, așa, să nu-mi pice. Între numărul 1, această piatră foarte faină. Numărul 2, ia să vedem. Opa, eu mai strâng pene de pe stradă. Bine, ele se mai jumulesc pe aici, pe masă, le mai jumulesc pisicile, dar când le iau, sunt foarte frumoase. Această pană și sămânță de migdal. Vă gândiți, vă puneți pauză. Deci aveți 1, 2 și 3. Acum, dragii mei, totuși, vreau să transmit un mesaj colectiv. Până vă alegeți sau v-ați ales și vreți să ascultați un mesaj colectiv. O să folosesc aceste cărți, dar că tot e perioada Scorpionului, ca să vedem, sper să nu uit ce mi-am propus, da? Uneori mai sunt așa entuziastă și uit ce-mi planific, în ideea că mă manifest spontan. Totuși, am zis, aceste cărți întunecoase aș vrea să le folosesc pentru a vedea de ce trebuie să ne eliberăm. Pentru că suntem încă în vibrația Scorpionului și nu doar. La fiecare portal, dar când facem o trecere dintr-o zonă într-o altă zonă, evident că trebuie să lăsăm ceva în spate, da? Și când mergem din afară, da? Trebuie să lăsăm acasă niște responsabilități ca să mergem într-o anumită direcție afară pentru alte responsabilități, pentru distracție, relaxare, plimbare, ce-o fi, da? E logic. Și atunci, aș vrea să vedem. La nivel colectiv a apărut 3D monede. 3D monede poate să sugereze o colaborare sau o situație de trio pentru unii dintre voi. Acum, eventual o construcție care încă nu s-a terminat, din niște motive. Nu e obligatoriu să fie relația de colaborare sau de trio pentru unii, da, că e totuși colectiv, să fie musai la început ca să nu se fi terminat. Poate este de mulți, mulți ani și a rămas în stadiu incipient din cauză că sunt multe cauze. La capătul setului de cărți apare totuși un 10 de cupe. Momentul în care, așa simt, că în momentul în care se face eliberarea de acest 3 de monede, am dat deja niște mesaje referitor la ce înseamnă această carte, se poate manifesta un 10 de cupe, adică o fericire, o relație în care abundența se manifestă și la nivel emoțional, pasional, nu doar material. Ce mai apare? 8 de monede în care se muncește în acord cu satisfacția celuilalt și emoțională, da? Apare un 7 de monede. S-a așteptat într-adevăr. Interesant, acum văd. 7 și cu 3, 10. 10 de monede, abundența fizică, dar aveți și abundența emoțională. Și atunci, dacă este vorba de o nouă etapă într-o anumită relație, într-o anumită colaborare sau de o nouă relație, veți trăi și veți vedea. Ideea este că s-a așteptat spre a se manifesta acest 3 de monede,
Repet, poate să fie o așteptare de 7 ani și de 14 ani, da? Sau destul de veche, sau de 7 săptămâni, sau de 7 luni, da? E o chestiune saturniană. S-a așteptat pentru că s-a dorit să se manifeste justiția. Ori separarea de un trecut, interesant că aici avem 8 apropo de casa 8 a scorpionului, da? Și separarea de trecut, ori reechilibrarea cuiva, sau nu neapărat a cuiva energetică a situației. Și de ce trebuia să se elibereze cineva? De acest, prin acest 6 de spade, iar este o eliberare mentală. Eliberare mentală, poate chiar și fizică, de o situație, iau de 4 de monede, iar revenim la monede, e o situație stagnantă. Poate din cauza orgolului, da. Sau din alte motive. În fine, deci ce a fost tradițional și stagnant, se eliberează prin 6 de spade sau se manifestă printr-o călătorie, plecăm dintr-un loc în care nu creștem, da? Dintr-un loc sau din preajma unei persoane care nu se deschide, plecăm, ne detașăm mental sau chiar facem acest drum ca să ne echilibrăm, ca să manifestăm justiție, ca să manifestăm dreptate. Și chiar dacă vrem această dreptate, știm să ne conștienți că e un pic nevoie de așteptare, 7 de monede pentru a intra în 8, pentru a evolua. Interesant că vine una după cealaltă aceste cărți. La 7 spre 8 este una după alta. Adică e nevoie de un pic de așteptare, de precauție, de atenție cum investim energia ca să se materializeze corect, ca să se transforme din stagnare, din așteptare, din oboseală, în 10, da? 8 înseamnă transformare, da? Și să manifestăm această transformare și în material, da? A apărut 8 de monede, da? Și ce să manifestăm? Fericirea. Acum văd cărți care țin de pământ, de aer, în mod special, justiția, în mod special, sau balanță, mai bine zis, vreau să zic, apare. Probabil că este și influența portalului 10-a 10 sau a evenimentelor care s-au întâmplat în perioada zodiei balanței. Și mai văd zodia... Ah, interesant, am zis, vreau să zic zodia peștilor, pentru că e 10 de cupe, dar e semn de apă, poate să fie orice alt semn de apă, rac sau scorpion. Aș zice scorpionul, vibrația transformatoare sau regenerantă a scorpionului. Asta pentru colectiv. Pentru colectiv ce mai am? În seria de cărți pe care o voi folosi pentru prezent și viitor apare spânzuratul. Simt că acest spânzurat ține, cum a zis mai devreme, la 4 de monede de o relație, poate să fie relație pentru unii, de o situație stagnantă în care anumiți oameni din colectivul căruia mă adresez s-au sacrificat fără sens într-o direcție și atunci trebuie să se vadă lucrurile dintr-o altă perspectivă. Și eventual să se manifeste ce? Speranța. Ia uite, 6 de spade iar apare, 6 de manuscrise sau 6 de spade. Iar speranța e o călătorie care ne duce mai aproape de destinul nostru, această eliberare, această călătorie despre care am vorbit mai devreme, ne duce mai aproape de viitorul nostru, de era vărsătorului, în forma sa frumoasă, pentru că era vărsătorului are multe manifestări foarte negative, despre care sper să totuși să vorbesc anul ăsta. Sper totuși. În fine. Aici, la capătul setului de cărți, aș vedea energia viitoare. Aceasta ar fi a prezentului sau trecutului apropiat sau care o fi fost. Da. Da. E o situație. Situația poate să fie, pentru că e un 12, da? Este finalul unui ciclu, da? E sfârșit de zodiac, cu alte cuvinte, finalul unui ciclu. De azi poate să țină pentru unii acest 12 de un trecut, căreia vreți să-i puneți totuși capăt. Da, vreți să-i puneți capăt într-o formă sau alta. Ce mai este frumos, înainte să începe talarea pe numere, tot pentru colectiv s-a transmis că dragostea este peste tot în jurul vostru, al nostru. Și în momentul în care conștientizăm, nu doar că este în jurul nostru, dar, ce frumos mesaj,
Tot ce facem noi, gând, emoție, acțiune, teoretic ar trebui să genereze dragoste și să cheme dragostea. Pentru cei care ați practicat tocmai ce am spus, vă atrageți uniunea sufletului pereche, uniunea inimilor, da? O dragoste, o conexiune de dragoste care nu poate fi explicată. 2 și cu 8, 10, da? 8 înseamnă transformare, 2 înseamnă relație și 10 înseamnă 1, manifestare, încheiere de ciclu 10 și 1, manifestare. Manifestați unii dintre voi, hai să intru și eu, da? Unii dintre noi vom manifesta întâlnirea cu sufletul acela special. Acum, dragii mei, haideți să vedem numărul 1. Deocamdată aceste cărți le folosesc un pic mai târziu. Am zis, numărul 1. Situația în care se află. Un aspect, că evident vă aflați în multe situații. Un aspect din viața voastră. Pentru cei care ați ales numărul 1. Numărul 1, sunteți marcați de verde. Poate vă doriți foarte mult să faceți bani, dar această dorință este și dintr-o destabilizare a nivel a inimii. Trebuie să învățați să vă iubiți pe voi și să vă deschideți sufletul, inima, înspre dragoste necondiționată. Necondiționată de material și de bani. Dacă nu este povestea voastră, o fi a cuiva cu care aveți o legătură. Ia uite ce frumos, steaua. Numărul 1. Situația în care sunteți. În această... Uf! Ok, le las. Am vrut să fie 3 cărți, dar dacă au vrut să vină... Așa o să simt. Așa simt mai bine. Nu vreau să le las, dar o să le las așa. Și încă una. Deci... În prezent, sperați că lucrurile se vor schimba într-o formă sau alta acasă, la voi. Acasă unii vă simțiți foarte singuri și triști. 5 de cupe. 5 de cupe este o stare de regret profund, de doliu, de însingurare. Poate unii ați pierdut pe cineva acasă, da? 4 de spirale și bucuria s-a dus pentru o perioadă sau poate nici nu s-a manifestat din cauza unor situații. Și atunci, conștientizați că trebuie să vă apropiați de Dumnezeu, să credeți, să sperați că va fi bine. Acum, setul de cărți s-a oprit la 9 de cupe și la regele de cupe. Vă doriți dragoste? Eventual, pentru unii dintre voi, posibil să aveți o întâlnire cu un personaj care vă umple sufletul de dragoste și de speranță și de credință că destinul vostru poate să fie altfel și altul după ce ați trăit o stare de repet, de însingurare și de supărare profundă acasă. Hai să mai vedem o carte. Numărul 1. O vrei pe asta? Ah, ce frumos, împărăteasa! Împărăteasa! Și dacă sperați și vă rugați, se va materializa pentru că Gaia ține de pământ, de material printre altele. Femeia divină, pentru unii dintre voi, se va manifesta, că am văzut 9 de cupe și regele de cupe, printr-o anumită dragoste sau prin vindecarea acestei supărări, însingurări într-o formă sau alta. Vindecarea apare, nu pot să spun exact cum, pentru că se va manifesta diferit pentru fiecare ascultător. Dar se va manifesta. Ori vă, dacă aveți probleme acasă, ar mai lipsi un 5 de bâte ca să se arate și niște conflicte. Dar poate nu sunt conflicte, poate doar este un... Unii, vă simțiți sufletul pustiu acasă. Poate să fie casa părinților sau casa pe care v-ați construit-o cu cineva. Cu cineva. Ori vă rezolvați problemele prin rugăciune și vindecare și aveți parte de abundența aceasta de creștere și de dragoste din partea unui personaj feminin. Ori acest personaj este nou
Marea Preoteasă și Steaua și vă vindecă și vă arată interesant, interesant, vă arată porumbel, un porumbel. Poate așa simt să vă ghidez, ar fi interesant de ascultat și următoarea etalare pentru pană. Poate v-ați dori să alegeți pana și v-ați fixa pe piatră. Dar după cum vedeți, aveți iar destul de mult verde, aveți de vindecat, de vindecat. Am zis, ori apare cineva, un personaj cu vibrație feminină înaltă, cu dragoste, cu înțelepciune, cu generozitate, da? Cu optimism, cu frumusețe, ancorat în frumos și în armonie, care va aduce speranța. Poate să n-aibă de-a face cu familia, cu casa în care sunteți și în care suferiți și pe care se pare că unii dintre voi ați început să o... suferința din casă, da? Ați început să o lucrați energetic, într-o formă sau alta. Dacă v-ați întâlnit cu acest personaj bărbat-femeie, regele de cupe manifestă de fapt energia feminină într-o anumită formă, pentru că apa este element feminin, da? Este un personaj bărbat-femeie care este conștient de energiile sale feminine. Am văzut mai devreme 9 de cupe și regele de cupe, 9 și cu 1, 10. 10-le pe care l-am discutat la mesajul colectiv. Dacă ați întâlnit deja acest personaj, ar putea să fie influența acestui personaj în viața voastră. A, interesant, și am zis bine, acum văd. Da, am zis bine, pentru că uitați, aceeași floare este și aici și aici. Poate într-un fel sau altul i-a schemat în această stare de regret, i-a schemat. Acum, pentru alții, chiar dacă nu e situația aceasta tristă acasă, vă simțiți voi singuri și lucrând un pic cu singurătatea și în această stare de abandon, lucrând cu senzația de regret și de neîmplinire emoțională, vă atrageți 4 de spirale, sufletul, pereche, flacăra, geamănă. Și atragându-vă, am zis că lucrați cu proiecții, cu oglinzi, în ce sens oglindă? Proiecții, proiecții emoționale, relaționale, lucrând cu aceste lucruri, vă atrageți flacăra geamănă și se manifestă 4 de bâte. Știți că înseamnă printre multe altele și întâlnirea cu flacăra geamănă și se manifestă prin această abundență, dragoste, eventual întâlnire cu o persoană foarte specială. Da, aveți ceva de încheiat, da? Moartea. Interesant. Moartea. Trebuie să încheiați niște cicluri, niște, da, situații în care v-ați tot învârtit. Interesant ce pare. Apare un zero. Apare un nou început care va aduce bucurie. Bucurie, dar bucuria aceasta vine după regrete, după doliu, după abandon, după transformare. Dacă v-ați separat de cineva din cauza distanței sau din alte motive, diferență de religie, de vibrație, unul se transformă și îl atrage, îl poate reatrage înapoi pe celălalt. Dacă nu, atrage alt personaj cu vibrație înaltă, așa simt. Hai să vedem. La ce trebuie să renunțați? La ce trebuie să renunțați numărul 1? O dată, de 2 ori, de 3 ori. Hai să și tăiem, da? Mai și tăiem. Că uneori, până vin cărțile, durează prea mult. Așa că facem altfel. Interesant, am zis 5 de bâte mai devreme, apare 5 de bâte. Conflictele interioare, poate chiar și cu cineva, luna, posibil conflicte emoționale sau în secret să țineți ascuns de cineva, de lume, niște conflicte pe care le aveți ori acasă, ori cu prietenii, ori la locul de muncă, da, ori cu familia, aveți niște conflicte. Și luna și
Nouă de spade care vă duce suferi, vă aduc suferință mare, nouă de spade, pierdeți nopțile, vă simțiți foarte singuri. Aici este nouă de spade, îl revăd în forma cinciului de monede. Da? O stare în care se plânge, stați pe gânduri, nu știți cum să ieșiți din problemele financiare, din alte probleme de cuplu, relaționale. La aceste lucruri trebuie să renunțați. Ca să puteți manifesta ce s-a început. Am vorbit chiar de la început de o suferință acasă pentru unii și nu uitați că luna este guvernatoarea casei a patra în zodiac, care reprezintă casa, mama, părinții sau familia pe care vă faceți. La capătul setului de cărți, 6 de băte și asul de băte. Da. Iar trebuie să ieșiți din stagnarea despre care am vorbit, spânzuratul. Am vorbit chiar la mesajul colectiv, pentru că această stagnare, stați în meditație și regretați, nu, cu cât stați, cu atât vă intoxicați diavolul de energie negativă. Și atunci trebuie să preluați, să inițiați ceva, asul de băte. Aici este transformare, lăsați aceste energii. Frici, diavolul cu luna înseamnă frică emoțională, frica de acțiune, frica de aia, de luată, da? 9 de spade, 5 de monede, toate sunt frici, da? Și atunci, ca să faceți pasul în partea cealaltă a portalului, trebuie să inițiați asul de băte, să aveți încredere, energie, să vă adunați energia, vă rugați, vă adunați energia și după asul de băte apare 6 de băte. Puteți manifesta victorie, reușită. Acum, hai să mai vedem ce se întâmplă după aceasta. Odată, ce aduce nou portalul de 2 ori, de 3 ori? Ce aduce nou acest portal sau perioada următoare. Luna, iar 7 de spirale și 8 de cupe. Da, exact, se manifestă eliberarea despre care am vorbit. E o eliberare oarecum în frică, dar știți că este necesară. Învățați să puneți granițe, interesant, 8 de cupe, da? 8 de cupe se eliberează de, da, de energiile negative din trecut. Cineva vă ghidează cu această împărăteasă și steaua. Iar steaua ne ghidează. Cineva vă ghidează în acest proces. Sper că și această etalare să vă ghideze, da? Lăsați în urmă fricile. Inițiați. Ce să inițiați? În primul rând, eliberarea emoțională de stările negative, o călătorie eventual. Mai vreau o carte. Uite, Cavalerul de Monede. Da. Pe de-o parte, dacă ați avut conflicte cu alte persoane, dragii mei, învățați să puneți granițe personale cu 7 de foc. Învățați să puneți granițe personale acasă. Tocmai ca să vă păstrați emoțiile, Luna, da? Vedeți cărțile? Tocmai ca să vă păstrați emoțiile curate și pozitive. Cineva are ochi albaștri în această etalare. Acum, persoana care este marcată de această frică, de emoții, de niște stări emoționale foarte intense, are ochi albaștri, probabil. Da, interesant, cineva vă face, uitați, vă atrage pe o insulă. Vă ghidează. Hai, vino aici, nu mai sta în această mare sau acest ocean care este periculos dacă nu știi. Da? Dacă nu faci parte din lumea regilor și reginelor de cupe. E periculos. Te învăț eu, te ghidez eu. Vino aici, stai un pic pe insulă, uite, sunt doi pomi. Interesant, am văzut la mesajul colectiv. Doi oameni care fuzionează ca într-un pom, da? Aici îți găsești salvarea sau echilibru, măcar o perioadă ca să poți să mergi mai departe. Frumos mesaj. Da? Aici ești protejat. Cineva te învață. Vă învață. Aici ești protejat pe această insulă, în acest spațiu. Apropo de Gaia. Gaia este cea care guvernează pământul. Probabil acest personaj vă dă stabilitate într-o lume emoțională sau într-o perioadă în care treceți prin niște stări emoționale foarte intense. Și am zis că mi-ai scos o carte. A venit Cavalerul de
monede în acest set de cărți, care mi se pare foarte creativ. Se numește Iluzionistul. Învățați să manifestați în realitate visele cele mai îndrăznețe. Vai ce frumos este, măi, dar voi vedeți? Iar, am zis, cineva vă oferă formă de suflet, de lumină, da? Formă de lumină. Aici iar, Gaia, împărăteasa, oferă un porumbel și aici este porumbelul. Deci este energia pe care o vedeți la cineva, vă inspiră să manifestați stabilitate. Cavalerul de monede manifestă stabilitate, cu răbdare, în timp. E o reconstrucție a voastră. Care poate să vă aducă abundența aceasta pe care o simțiți în preajma sau în vibrația cuiva. Frumos. La capătul setului de cărți, ce avem? Faeton. Ce aveți? Aveți faetonul. Trei de spirale așteaptă, 10 de cupe. Iar. Și zero. Acest început. Da? Sperați că se va manifesta începutul care știți, voi intuiți cu luna, că vă va aduce fericire, 10 de cupe. Dar pentru aceasta trebuie și trei de spirale și faetonul fac o călătorie sau așteaptă pe cineva să vină de la drum, ori voi trebuie să faceți iar o călătorie. Și aici nu mai e vorba de călătorie mentală sau emoțională, nu, este practică. Este practică această călătorie. Dar faetonul, pe lângă multele lucruri pe care le reprezintă, reprezintă și alegerea de a va duce înspre destinul vostru și destinul vostru este arătat sau poate chiar este acest personaj sau este inspirat, vi-l arată acest personaj. Uite, ar trebui să faci cu tare lucru ca să ieși din energia respectivă despre care am vorbit. Ar trebui să vindeci anumite aspecte, da? Și apoi îți vei găsi singur sau singură steaua, pentru că faetonul merge către stea. Dar până își găsește steaua sa, se ghidează eventual după alte stele, apropo de astrologie. Frumos mesaj. Am vorbit mult. Mura începe să se agite. Un mesaj în plus o dată. Pentru numărul 1, 2, 3, 4. Ia uite. Just for a moment joy. Adică, cu alte cuvinte, bucurați-vă măcar pentru un moment. Iar cineva oferă din suflet lumină. Mama se roagă. Apropo de rugăciune, rugați-vă. Și 4 și cu 6, ce înseamnă? 10, apropo de 10. Am mai vorbit de 10 la mesajul colectiv, dar înseamnă manifestare. Manifestați bucurie măcar pentru un moment. Din când în când, evident, ca să vedeți cum schimbați energia, cum se schimbă lucrurile. Iar un personaj foarte în viața voastră, care vă inspiră bucurie. Vă învață cum să vă bucurați, măcar, repet, din când în când, măcar din când în când, să vă bucurați de spirale, de ce înseamnă să vă bucurați de evoluția voastră, da, să vă extindeți universul emoțional și nu doar emoțional, să vă bucurați de culoare, vreau să zic asta pentru că e o spirală curcubeu. Frumos, e un mesaj de la... Uf, ia uite, aici este onestitatea, cinste, onestitatea. Cinstea este esențială. Aici v-ați păcălit voi în familie. Unii dintre voi v-ați păcălit în familie. Și ce mai este? Poate chiar în relația cu acest personaj nu i-ați dat, nu i-ați dat suficient credit. Poate pentru unii dintre voi. Iau-te, dragostea este peste tot în jur. Ține de mesajul colectiv. Mai dă un mesaj totuși. Da, da. Adică, fiți cinstiți față de voi. Ce aveți nevoie? Să stați într-o casă în care suferiți sau să vă extindeți universul și stările emoționale? Ia uite, demonstrează dragostea. Ori sau și unii dintre voi trebuie să învățați să arătați dragoste și nu uitați și dragoste față de voi. Acest mesaj se referă și la voi, nu doar la alt personaj. Da? Nu doar la alt personaj. Iar interesant, energia feminină, în momentul în care își retrage oferta, îl provoacă pe
sau provoacă energia masculină să-și dea măștile jos și să demonstreze dragoste pentru unii dintre voi. N-am vorbit musai de plecarea energiei feminine din preajmă, dar posibil, posibil cu acest 8 de cupe dacă voi ați stat sau stați să rămâneți prea mult în frică și într-o atitudine defensivă, riscați persoana care sau energia care vă inspiră să se detașeze emoțional și va fi mai greu să vă reconstruiți cu cavalerul de monede, va fi mai greu să reconstruiți ce ați fi putut. Ia uite, dragostea îndură. Da, e o provocare prin care treceți. Ca să învățați dragostea. Voi sau altcineva. Însă, dragii mei, fiți sinceri, pentru că și noi avem tendința, la nivel personal, să ne mai păcălim, să stăm prea mult în frici. Nu e nimeni care este scutit de frică, da? Nu este nimeni. Chiar și cei care fac ghidaje, da? Și nu e vorba doar de mine, e vorba de cei care sunt ca mine. Toți avem frici. Cine nu le recunoaște, e un mincinos. Așa că aveți grijă să nu stați în preajma mincinoșilor. Cam atât pentru numărul 1. Acum, cei care ați ales pana, numărul 2. Cei care ați ales pana, dragii mei, vă doriți să zburați, să scrieți sau aveți de-a face cu cineva care are gânduri înalte. Îi place să comunice pana. Deci știți, cu pana se scria pe vremuri. Ce frumos. Îi place să scrie. Își dorește libertatea. Își dorește libertatea. Sau poate voi trebuie să învățați să vă eliberați de ceva. Unii dintre voi vreți să vă eliberați. Vedeți pe unde vă găsiți dintre aceste mesaje. Acum, hai să vedem. Numărul 2. Situația prin care sunteți în această perioadă. Situația prin care sunteți, pe care treceți în această perioadă. 6 de cupe. Oh, împăratul, pardon. Ia să zic mare preot, dar până la urmă împăratul. Situația prin care sunteți în această perioadă, 6 de cupe. V-ați întâlnit cu un suflet pereche cu care simțiți profund și unul și celălalt. Amândoi simțiți pentru celălalt. Simțiți că e o karmă sau ați mai fost împreună. Acel templu poate să fie un semn că ați mai locuit împreună cândva. Dar pentru unii dintre voi acest personaj, totuși la 6 de oglinzi este un personaj, da? Acest personaj are responsabilități. Este destul de pământean. Are rădăcini, interesant, rădăcini adânci înfipte. Ideea este că apare și regele de cupe. Regele de cupe, personaj emoțional, profund, sentimental, empatic. Dacă unii dintre voi în această relație, posibil din altă viață sau din copilărie sau din zona voastră de activitate, dacă în această relație unul dintre voi care manifestă acest împărat, personaj cu familie sau cu responsabilități financiare și profesionale, zic cu familie că are un cuib, da? Dar care e provocat cu fluturile la transformare, dacă acest personaj a fost prea încăpățânat, 4 înseamnă și cea mai încăpățânată
energie, da? Cea mai nedoritoare să se schimbe. Dacă acest împărat, bărbat, energie masculină, a încercat să aibă control într-o formă sau alta, în această relație foarte sensibilă, empatică, telepatică, cu toată dragostea care există între voi, zic între voi, nu musai că voi aveți mai multă dragoste, el are mai multă dragoste, nu? Cu toată dragostea, regele de oglinzi sau regele de cupe, se manifestă în această perioadă o detașare emoțională. 8 de cupe. Dacă personajul nu se deschide emoțional, regele de cupe, sau cu alte cuvinte, ori voi, ori dragostea pe care v-ați dorit-o să se manifeste, se transformă. 8 înseamnă transformare. Deci, la nivel general, dragostea se transformă pentru ca și unul și celălalt să vă readuceți aminte de dragostea față de voi. Pentru că nu poți să oferi într-o relație mai mult decât primești, da? Și atunci, ori voi vă detașați de această situație, vă detașați emoțional, ca să mergeți 8 și cu regele de cupe, 9, către dragoste față de voi, pe care o aveți, că sunteți rege, eventual, care o fi acest rege. Vorbesc în termeni de tarot, evident. Și am zis și la nivel general, dacă nu există deschidere, 4 este cea mai căpățânată formă geometrică, cea mai statică, ia uitați. Dacă mă ambiționez, pot să o pun așa, bine, e dreptum, da? Pot să o fac să stea. Bine, aici trebuie să mă concentrez eu și să am grijă să fie masa dreaptă, dar cam așa e, da? Nu se mișcă, nu, uite, uite asta stă mai bine, da? Vedeți, e 4, e un, da? Nu se mișcă. Cum ar fi cercul, ovalul, triunghiul, încă e mult mai, da? Ia uite. Și triunghiul altfel. Ne-a zis. La capătul setului de cărți, valetul de spirale. Da, aveți energia, inspirația, valetul de spirale, să ieșiți în această stagnare, spânzurată. Dacă simțiți, văd mult marcaj în semnul peștilor, dar și alte semne de apă, rac, scorpion, văd marcaj puternic în casa patra, asta înseamnă că aveți acolo planete în sinastria voastră în casa patra, a opta iar și a șasea a muncii. Ce mai văd? Împăratul poate să fie orice zodie, absolut orice zodie. Deci, această detașare sau transformare a iubirii este necesară pentru a produce eventual transformarea pe care acest împărat, bărbat, femeie, personaj încăpățânat, poate prea materialist, poate prea pragmatic, prea concentrat pe responsabilitățile sale zilnice și mai puțin pe, interesant, prea concentrat pe rădăcină și mai puțin pe coroană. Interesant, mersi mult. Pe creșterea spirituală. Deci această transformare a iubirii este necesară pentru că ori să vă găsiți pe altcineva, vă întrăiți și vă vedea ce mesaje vin, ori să provocați schimbarea acestui împărat. Interesant, acest împărat parcă și seamănă un pic. Parcă și seamănă un pic, nu vi se pare? Ia, vedeți? Apare în 6 de oglinzi, în 6 de cupe, ca un pan. Este cuceritor, mare grijă. Este cuceritor, dar, da? Poate să umble din floare în floare, din cuib în cuib, dar își păstrează cuibul său. Și atunci este o mare provocare, este un mesaj pentru cineva. Posibil prin felul în care a comunicat v-a atras și pe voi, da? Naiul său a cântat frumos. Aș vrea totuși să clarific împăratul. Uite, 7. 7 de pământ, 7 înseamnă așteptare, iar lucrurile se dezvoltă greu în această poveste de dragoste, relație foarte specială. 6 de cupe este special. Eventual, femeia stă și așteaptă, interesant, sunteți la un portal, ce faceți? Aveți aici un râu de lacrimi, ar putea să fie lacrimi de bucurie sau de tristețe, depinde pe ce parte a portalului sunteți, pe ce parte a râului sunteți, apropo de emoții.
Wow, ce mesaj am simțit acum. Și doamna are naiul său. Interesant. Felul în care comunicați este foarte special. Și, wow. Acum, o fi pentru cineva acest mesaj. Doamna a reușit să pătrundă dincolo de zidul pe care îl creează împăratul. Acest personaj a creat un zid care l-a protejat de accesul său la emoții, la o lume emoțională. Și totuși, doamna a reușit să creeze o spărtură în acest zid și așteaptă. Așteaptă eventual ca și el să eventual să dărâme restul zidului sau să treacă împreună, să treceți împreună. Ați așteptat să treceți împreună prin acest portal. Probabil manifestat la alt portal energetic. Rămâne de văzut. Voi știți, voi vă cunoașteți povestea. Eu vă povestesc mai general, ca așa îmi place mie. Și dacă ați așteptat prea mult, doamnelor, simt că nu mai vreți să cuvântați prea mult. Da? De acum încolo, datoria omului este să comunice el. Voi vă detașați emoțional, eventual, ca să transformați eu. Regele de spade. Posibil acest împărat are marcaj în semn de aer. Regele de spade este mai rece, mai glacial. Dar trebuie, este provocat să aibă viziune referitor la această nouă lume care se vede chiar în interiorul său prin spărtura provocată de doamna sa. Posibil să fie, ia uite, să fie și un trio pentru unii, cu trei de monede și două de spirale, posibil. Se atrageți, doamnelor, ca o muză într-o nouă direcție. Haideți să vedem alte mesaje. De ce trebuie voi să vă eliberați? În această perioadă. Ca să puteți. Nu, asta e. Să treceți dincolo de acest zid. Mai sunt multe ziduri în viața noastră, multe uși, multe portaluri. Nu este singurul portalul către sufletul acestui personaj. Vai, și ce mai simt? Vai, mai simt încă ceva, că acest personaj își va descoperi un templu, un suflet, datorită influenței emoționale pe care ați avut-o sau o aveți în continuare. A descoperit că a simțit că v-ați mai cunoscut cumva, că există un sentiment de familiaritate foarte profund între. Vai, ce stăream! Chiar la nivelul chakrei a patra, apropo de patru, nu și-a deschis sufletul. Odată. Ce vrea? Regina de bute. Da. Interesant. Da. Regina de bute, doi de bute și regina de cupe. Și la capătul setului de cărți, regele de cupe, despre care am vorbit mai devreme. Regele de cupe. 9 de bâte și 10 de bâte. Regele de bâte este acest personaj care se descoperă în această poveste de dragoste, personaj masculin, să zic, sau încăpățânat în energia sa masculină. Acesta are în spate un 10 de bâte, responsabilități, da? Sau un cuplu epuizant, un job epuizant, da? Pe care îi stau în cale, 9 de bâte înseamnă și blocaj, îi stau în cale aceste lucruri, în calea manifestării sale. În alte, sensibile, regele de cupe, manifestarea iubirii necondiționate pe care o poate simți într-un anumit context cu voi sau cu foarte puține persoane. Dar eu zic că doar cu voi, pentru că ați mai fost cândva împreună. Acum, de ce trebuie să vă eliberați voi? Aveți de ales între a manifesta regina de bâte sau a manifesta regina de cupe. Regina de bâte este mai autoritară, regina de cupe este mai tolerantă, mai iertătoare, empatică. Regina de bâte este creativă, impulsivă, dominatoare într-o formă sau alta, în sens bun.
Aici trebuie să alegeți voi. Doamnelor, ce vreți să manifestați? Simt că dacă vreți să fie dragoste în continuare cu acest personaj, trebuie să aveți în continuare multă răbdare. 7 de monede, multă răbdare. Ce înseamnă mult? Să sperăm că nu e chiar atât de mult. Dacă s-a manifestat până acum multul, poate totuși nu mai fi chiar așa. Adică de la 7 până la, eu știu, 9, 10 ar mai fi totuși un pic. Trebuie să alegeți. Sunteți într-un fel și voi la răscruce de drumuri. Wow! Apropo de libertate, de independență, regina de bâte este foarte independentă. Regina de cupe este foarte, am zis, tolerantă. Aici este. Și cred că ați ales deja libertatea unele dintre voi. Hai mai dăm o carte pentru această regină de bâte în cazul în care ați ales libertatea. Nu-s prea multe. Regina de bâte, te rog frumos, clarificăm regina de bâte. Regina de bâte. Și de ce zic că eu cred că ați ales regina de bâte? Pentru că personajul din 8 de cupe are un toiag, are o bâtă. Inițiază o detașare pentru a manifesta ceva, ce? Libertatea, transformarea emoțională, dragostea față de sine, în cazul în care așteptând acest personaj să se transforme, vă pierdeți stima față de voi, pentru că la 7 de monede este o stare de epuizare, de oboseală. Am obosit să investesc, am obosit să aștept, am obosit să lucrez în grădina mea sau în grădina acestui împărat. Și știți că are... E grădina exterioară, mai e curtea, da? Știți că are și o grădină frumoasă interioară, dar dacă nu își dă singur acces la ea, cum să lucrați? Clarificăm regina de bâte, te rog frumos. Da, aici vorbesc metaforic, cui ne convine bine, cui îi convine. Mă bucur că ascultați. Iată, o carte. Ce scrie? Este extraordinar. Am ales-o, ce? 7 de monede, vedeți, citiți și voi. 7 de monede, dar a venit invers. V-ați săturat de așteptare. Ați tolerat, ați așteptat, ați înțeles, ați simțit regina de cupe, ați simțit că sunteți 6 de cupe, da? Un cuplu, regele și regina de cupe, da? Un cuplu, sau doi oameni care se simt, se iubesc, dar dacă ei nu arată, ați așteptat. E 7 de monede invers. Wow! Și atunci vă doriți independența. Și ce e foarte interesant, ia să mă uit eu mai bine. Nu vedeți că în coiful acestei regine de bâte, vedeți ce frumoase cărți, este ca și când ar fi o pasăre, un uliu, ce ar putea să fie, nu știu, o pasăre, eu așa văd. Imaginea unei păsări, conturul unei păsări, ochii, ciocul, da? Apropo de pană, da. Ați ales libertatea. La capătul setului de cărți, ce este? Valetul de cupe, invers. Da, valetul de cupe invers, nu mai vreți să oferiți emoții și interesant de ce au venit așa cărțile, pentru că am luat setul de cărți invers. Și atunci înseamnă că voi vreți să transformați, da? Inițial am început cu el așa, apoi l-am luat invers. Știți că aici nu e întâmplare, totul are un scop. Și acum nu am provocat eu lucrurile astea să vină invers, da? Ci pur și simplu așa a fost să le iau. Este decizia voastră să întoarce, să zic, situația, energia, să vă detașați. Clar. Ia uite. 6 de cupe. Vedeți și voi mai? 6 de cupe, 8 de cupe și faletul de cupe. Evident, toate invers. Nu mai vreți să vă oferiți. Vă detașați emoțional acest personaj. Restul să-și facă singur treburile.
Hai să vedem. Oh, ce talări intense. Iar sunt de talări intense. Așa simt de fiecare dată. Ce va aduce această transformare? Sau nu se această transformare? Aceasta s-ar putea să se simtă în timp. Ce aduce acest portal? Am zis că suntem toți. Așa, la graniță. Pe cale să deschidem o ușă și să închidem alta. Ia uite ce. O situație toxică, da. Vreți să vă vedeți de drumul vostru? Vi se pare că situația a devenit toxică. Odată. De două ori. De trei ori. Poate că ați și plâns cu acest râu de lacrimi. Poate chiar ați plâns. Zece de spirale. Magicianul. 9 de spade. Și marele preot sau copilul divin. Eu așa simt că acest portal vă va aduce o creștere spirituală, în primul rând. Foarte mare. Copilul divin. Copilul divin trebuie să renască, trebuie să rămână creativ, apropo de regina de bâte. Trebuie să fie liber și creativ, să zboară, apropo de pene, da? Să zboară, să zboară, să aibă culori, să aibă lumină, să iasă din carapacea în care a stat eventual. Și în ce sens a stat? A stat ca să-l aștepte pe celălalt. Deci, magicianul și copilul divin, marele preot, manifestați autoritate sau creștere spirituală, creșterea creativității și a dorinței de viață. Vă refaceți vibrația, lumina, vă refaceți lumina, clar, pentru că lăsați în urmă 10 de spirale și 9 de spade. Deci, va apăsa și pe voi. Faptul că acest personaj a stat ancorat în atâtea rădăcini, da? V-a adus multă suferință. Aceeași femeie sau mine, nu neapărat aceeași. Ați încercat să comunicați, uitați, manuscris după manuscris după manuscris, care nu primește răspuns. Ați încercat să comunicați, să iertați. V-ați adăugat gânduri peste gânduri și v-a apăsat această energie. Responsabilitățile lor sau imposibilitatea lor, interesant că e o răscruce, de a alege pe ce drum să meargă înspre voi sau să stea, sau să, eu știu, drumul pe care îl știu ei cel mai bine, da? Ca niște copii ascultători. Da? Aceste lucruri vă apăsa și pe voi. Dar vreți clar în această perioadă să manifestați ceva nou și iar pană, iar pasăre, da? Nu doar la Marele Preot, ci la aceste, da? Apropo de regina de bâte. Nu vedeți că seamănă? Seamănă. Da? Ca și profil cu cele două. Și totuși, pentru unii dintre voi, posibil să manifestați prin eliberarea de această energie și eliberarea copilului divin din voi, creșterea spirituală sau refacerea energiei, da? Să manifestați un nou cuplu, pentru că aici sunt două, da? Două ciori. Și ciora e un simbol foarte, foarte fain, e înțelept, reprezintă înțelepciune. Ia uite, la capătul setului de cărți, 8 de, 8 de monede. Se va lucra. Ia uite. Iar 4 de spirale, nu de spirale, de manuscrise, pardon, înseamnă vindecarea voastră de ce a fost, vindecare înseamnă și asul de cupe, și asul de cupe arată și o nouă dragoste. O nouă dragoste în care, iau deja aici o nouă dragoste, în care se va pune bazele unei noi relații, relație, casă, care are și emoții, are și atracție, are și stabilitate. Acum, apare totuși în viitor un rege de spirale, 9 de cupe,
și 8 de spirale. Cineva vine de la drum să vă cucerească, pentru că sunteți totuși 9 de cupe, sunteți speranța lor, tot ce și-au dorit. Da. Vor să comunice. Vor să manifeste victorie. Cofi. Cofi același personaj. Cofi alt personaj. Veți trăi și veți vedea, pentru că lucrurile se manifestă diferit. Da? Da. Vă vindecați, dragii mei, de această stagnare, de această atârnare în sacrificii, așteptare, sacrificii, așteptare. Nu se poate așa ceva. Trebuie să vă vindecați. Interesant, aici este o flacără, să vă refaceți flacăra, dragii mei, ca să vă atrageți într-o nouă dragoste, flacăra, geamănă, sufletul, perechii. Ori acesta, bradul. Care o fi? Care o fi? Această nouă dragoste, care o fi? Va trebui să lucreze, să se implice. Nu să mai lucrați voi, să așteptați. De acum încolo vor lucra ei. Că sunt aceștia, că sunt alții, de acum încolo vor lucra ei. Acum, hai să vedem. Un mesaj special pentru numărul 2. Ah, asta vrea să iasă. Ah, ce frumos. Convergență sacră. 2 și cu 8 înseamnă 1, da? Magicianul, da? Toate lucrurile care se întâmplă au un scop divin. Veți merge înspre creștere spirituală, înspre, interesant, iar portaluri peste... Măi, voi creșteți, dragii mei, creșteți! Eliberându-vă de această situație, să vă ajungă din urmă. Cine vrea să vă ajungă din urmă. Pentru că voi aveți de trecut prin multe portaluri energetice, aveți de trecut prin... de făcut o călătorie foarte importantă. Apropo de culori, în care vă testați fiecare ceacră periodic, emoțională și mentală, spirituală. Mergeți înspre un colectiv, posibil cu marele preot, să aveți o misiune spirituală, da? La nivel colectiv. Evident că marele preot înseamnă și căsnicie, dar nu țin musa să mă fixez pe așa ceva. Pentru unii. Posibil, în viitor să apară o posibilă relație stabilă, echilibrată, dar mai presus de acest, eu zic că e un mic mesaj acesta, pentru că nu putem să limităm existența noastră doar la o căsătorie. E stupid. Da? În condițiile în care unii chiar avem de oferit la nivel colectiv. Mergeți înspre familia voastră spirituală, wow. Înspre noua lume, wow, noua lume. Ia uite, frumusețe, aceasta este frumusețea voastră pe care trebuie să vă păstrați, frumusețe. Eventual vine cineva frumos în viața voastră, trece o apă, trece peste multe portaluri ca să vă întâlniți, alt mesaj, că o fi acesta, că o fi alt personaj, repet, veți trăi și veți vedea și vă rog frumos, dacă vă aduceți aminte de etalarea asta, scrieți-mi. Unii mai scriu, uite, Ela, că s-a întâmplat, am citit la un an de zile, am recitit la un an de zile și s-a întâmplat, sau citesc acum ce ai citit acum nu știu câte luni și chiar s-a întâmplat, da? Mesaje de la îngeri pentru numărul 2. Uite-te la puterea ta interioară, apropo de Regina de Bâte. Ești mult mai puternică decât realizezi. Ce energie este la 7 de monede în preajma acestui personaj încăpățânat și ce energie aveți, Regina de Bute, da? Și asta vrea să iasă. Acțiunile vorbesc puternic. Lăsați ei pe ei să acționeze. Poate unii dintre voi sunteți în vibrație de 11, ca mine. 4 și cu 9, cât înseamnă 13? 13, iar transformare, da? Moarte și renaștere, 13. 3 și cu 1, 4. Acest personaj trebuie să se transforme, da? Să acționeze, da? Să-și exprime dragostea prin acțiuni, pentru că n-a exprimat. Iar 4 și 4. Get to know each other. Veți cunoaște pe cineva cu care veți putea transforma, interesant, 4 și cu 4 înseamnă, număr maestru, dragii mei, duce către 8. 8 înseamnă transformare, renaștere, dar fiind număr maestru, doi oameni puternici și aveți și 11, posibil veți întâlni ori acest personaj, ori alt personaj. Totuși e împărat, dar dacă nu se ridică la vibrația sa, va veni altcineva. Veți întâlni
pe cineva sau va veni cineva, ori acest personaj, repet, este etalare colectivă generală cu care veți transforma o parte din lumea aceasta. Într-o formă sau alta. Nu știm cum. E interesant. Poate prin creativitate. Wow. Poate prin creativitate copilul divin. Sau dacă veți fi împreună, copilul copilul vostru va avea o forță și o misiune specială. Wow. Dragii mei, lăsați-mă să mai fac și eu, wow, să oftez, pentru că uneori etalările, în general, sunt foarte intense și măcar atât, să mai mă descarc și eu. Emoțional. Așa, acum. Eu vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și numai bine. Pentru cei care ați ales această sămânță de migdal, încă nu știu, să mă interesez. Poate scrieți voi. Căutați un pic la simbolistica migdalului. Cred că e un pom care are ca simbolistică rezistența, e o sămânță foarte tare, da? Și are o aromă intensă. Sunteți foarte rezistenți. Sau trebuie să spargeți ceva foarte rezistent ca să descoperiți esența a voastră sau a cuiva sau unei situații în viața voastră. Dar acum trebuie să recunosc că în acest moment îmi scapă simbolistica migdalului. Dacă voi vreți să căutați pe undeva și să o atașați în comentarii, ar fi minunat, da? Ar fi minunat. Am spus, dragii mei, cei care ați ales numărul 3. Ce mai vreau să spun? Am spus de la început că folosesc acest set pentru prezent, trecut și viitor și cel negru pentru transformare. Ce mai simt? Sămânța asta înseamnă regenerare. Înseamnă regenerare în timp sau generare în timp. Fructificarea unei situații care necesită răbdare. Dar nu doar răbdare, trebuie să creați această sămânță. E o chestiune care ține de fertilizare, da? Sămânță, fertilizare, rod, reușită, abundență, probabil că, cu siguranță că în timp. Ia uite, îndrăgostiți-i. Trebuie să alegeți ce faceți cu sămânța asta. O puneți, da? Într-o cutie și rămâne nemanifestată sau o puneți într-un pământ. O spargeți să vă bucurați de esența ei și să asimilați în voi esența și apoi esența să vă transforme sau produceți transformarea separat, înțelegeți? Puteți să le faceți și, da, ori una, ori alta, aveți de ales. Dragoste, sunteți îndrăgostiți, eventual luna, ori de cineva cu marcă. În această dragoste, poveste de dragoste cu 3 de spade și luna, țineți ascuns o suferință, ori suferiți după această dragoste, ori o țineți ascunsă, ori țineți ascunsă o suferință, țineți ascunsă de această dragoste o suferință mai veche pe care o aveți cu altcineva, eventual. Hai să vedem prin ce treceți, numărul 3. Numărul 3, prin ce treceți? Care e situația în acest moment? Care e situația în acest moment? Numărul 3. Hai să vedem, tai cărțile, pentru că văd că nu vor să vină. Da, nu vor să vină, situația, repet, închisă. Care trebuie spartă. Iată, 4, interesant, 4 de monede. 4, iar 4, iar. E închisă. Sămânța, miracolul, comoara este închisă, este închisă și acest portal prin care, despre care vorbim, vă provoacă la creștere sau vă provoacă ori la creștere pădurea despre care am vorbit, însămânțarea acestui potențial sau descoperirea esenței, esenței voastre sau a cuiva sau a unei situații, 10 de, dar trebuie să ieșiți, dintr-o situație foarte neplăcută. Nici 4 de monede nu mi se pare prea grozavă, deși are potențial. Repet, este închis potențialul.
10 de spade arată că sunteți, e momentul. E momentul să încheiați un ciclu de trădări, de dureri, de probleme, de situații neplăcute. Mental negativ, eventual. Eu am zis mental negativ și apare 7 de spade. Ați bătut la porți închise. Apropo de închis, măi. Ați bătut la porți închise, v-ați autosabotați, v-ați închis sufletul eventual și închizându-vă sufletul, nu vă vedeți esența, nu vedeți potențialul care dincolo de ușă, potențialul din voi. V-ați păcălit. V-ați păcălit. E o situație pe care trebuie să o încheiați, 10 de spade. Trebuie să încheiați această situație, clar. Iar puterea. Aveți puterea să vă schimbați. Este și 11. Vorbim de 11. A 11, da? Aveți puterea să vă schimbați acest destin. Da? Și să visați 7 de oglinzi și să proiectați, în ce sens frumos al cuvântului, întâlnirea cu un suflet pereche, cu un personaj care vă vindecă, cu care comunicați profund. Hai, totuși, la capătul setului de cărți, ce e Marea Preoteasă. Și totuși, în viața voastră există ori o femeie, ori un personaj independent care are capacitatea să vadă, da? Cum am povestit eu despre sămânță, să vadă în sufletul vostru și potențialul pe care îl aveți. Acest personaj independent, da, care vă aduce multe emoții, vă dă stabilitate, și vă aduce adevăr. Acest personaj e un mister. Este un mister, Marea Preoteasă. Marea Preoteasă. Și probabil că acest mister vă sperie și v-a făcut și mai mult să vă închideți. Însă, hai să și clarificăm. Acum chiar e nevoie de clarificare. Clarificăm. 7, nu, 10 de spade. Odată. 10 de spade. Astfel de spade aici este. Trebuie să inițiați, să aveți curajul să ieșiți 10 de bâte, vreau să zic. Iar posibil vine, e un început, poate să fie un personaj, poate să fie o situație. Evident că este și nu nevoia, este urgența de a ieși în acest ciclu de trădări, de suferință, de chinuri, cerc vicios, și de a manifesta încredere, asul de spirale, încredere în voi. Poate cineva vă inspira cu asul de spirale, cu asul de bâte, vă inspiră, vă atrage, vă instigă să ieșiți. Hai, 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 ieși acolo, că poți. Hai, dă-te la o parte. Dă bâtele astea, dă manuscrisele astea la o parte, dă cuvintele astea sau necuvintele, cuvintele necuvinte. Parcă avea Nichita Stănescu o poezie, da? Hai, deschide comoara, sparge această sămânță și vezi ce e, gustă din ea. Ești tu concentrat. Sau pune sămânța, să dești-o, să vezi ce crește. Da? Cineva inspiră, pentru cazul de bâte poate să vă inspire, da? Ia uite, apropo de eremitul, storyteller. Are un personaj înțelept, care vă arată lumina. Nu mai sta așa că o să îmbătrânești fără să-ți găsești lumina. Dăm 7 de spade. Clarificăm o dată. De 2 ori. De 3 ori. 8 de bâte. Mergeți. 8 de bâte. Merge. Călătorește. Nu mai stă pe loc. Nu stă închis. Călătorește înspre zone pe care nu le-a descoperit. Poate comunicarea cu acest personaj 8 de bâte înseamnă și comunicare, comunicare la distanță. Voi stați închiși în casa voastră, în ceasul ce ați învățat voi că vă oferă așa zi, o falsă stabilitate. 4 de monede pentru mine înseamnă relații karmice. Sau o karmă din care nici nu știți că e cazul să ieșiți.
Nu știți, da, dacă nu știți de esență, nu îndrăzniți și vine cineva, vă inspiră. Hai, la comunicare, la călătorie, la depășire, săriți, săriți peste blocaje, săriți peste aceste garduri, spargeți barierele, ușile și ieșiți. Ieșiți din această comoară și vedeți ce iese. Sămânța, da? Trebuie să producă. În această așteptare în care stați, 7 de monede, că aici clar e o așteptare, de fapt nici măcar nu e o așteptare, este o stagnare. În acest lucru, într-o grădină care nici măcar nu e a voastră, vorbim de grădină, de fructe și de semințe, da? Nu aveți spor, nu aveți spor. Ați obosit. Pentru că nu există reciprocitate. Da? Nu există reciprocitate. Dar eu simt că apare totuși acest personaj. Marele preot. Poate sunteți căsătoriți și ați obosit. Să lucrați ca să mențineți echilibru. Trebuie să învățați, să vă descoperiți, iar trebuie să vă descoperiți pe voi în viață. Nu înseamnă, nu înseamnă. Totul nu se reduce la a avea stabilitate și a fi într-un fals echilibru. În viață trebuie să ne descoperim soarele interior, soarele exterior. Mai dăm o carte pentru 4 de monede, așa. Steaua, am zis că apare cineva. Cineva vă arată lumina, vă inspiră, clar. Acum, vă inspiră să, ia uite, cai, cai putere, să săriți peste blocaje, și să vă descoperiți destinul. Am zis, acolo e esența. Esența e în voi. Și aveți două variante. Ori gustați din voi, acum, să vă bucurați, să aflați cine sunteți, într-o relație pasională, poate la distanță, și descoperiți că, într-adevăr, ori acest personaj e destinul vostru, ori destinul vostru este să explorați chestiuni pe care nu le știați despre voi, ori ceea ce descoperiți despre voi, ce vă inspiră acest personaj, cu răbdare să construiți și cândva să se manifeste, ori cu ei, ori cu altcineva, într-un fel să se manifeste. Apropo, interesant de magician, să se manifeste într-un cuplu. Că e cu acest personaj nou sau cu altul, trebuie să renașteți, interesant, judecata și diavolul, relația toxică. Trebuie să renașteți dintr-o situație toxică. Aici este dependență, codependență, autosabotaj. Stați în preajma oamenilor care vă mint sau care vă spun cuvinte potrivite ca să aibă parte ori de banii voștri, ori să se bucure de stabilitatea pe care o creați, da? Vedeți că sunteți voi, că sunt ei, da? Aici trebuie să manifestați renaștere. E o separare. Vă separați. Trebuie să vă separați. Da? Trebuie să distrugeți turnul, da? Turnul calii, să distrugeți această construcție care presează pe sufletul vostru, pe potențialul vostru, pe comoara, ascunde comoara din voi, comoara din insulă. Ascultați-o și urmăriți-o. Hai să vedem. Oh, ce mesaje, dragii mei, dragii mei. Hai să vedem. Uf, nu e prea mult, dar ce-a vrut să se arate? Regina de cupe. Trebuie să vă iubiți pe voi. Arată-mi acum de ce trebuie să vă eliberați în această perioadă. Mai înregistrează, mai? Mai înregistrează, da? De ce trebuie să vă eliberați în această perioadă? Numărul 3. Odată, de două ori, de trei ori. Cineva vă caută, vă caută, vă bate la cap. Dar voi trebuie să vă vedeți de destinul vostru. Ce sta? Ce, cum îi zice? Asul de cupe invers. Interesant, setul de cărți e corect. Da, deci am luat setul de cărți iar invers.
Și repet, nimic nu e întâmplător. Imediat. Asul de cupe, 5 de bâte invers și, cum îi zice, valetul care de spate invers. Wow! Faptul că au venit toate invers spune ceva. Am închis un pic, sper să nu se decaleze sunetul. În primul și în primul rând, trebuie să vă eliberați de acest... Dacă sunteți în această, adică cu siguranță sunteți, ori altcineva, dar eu zic că sunteți voi într-o formă sau alta, că voi ați ales sămânța și cineva vă inspiră. Evident că poate să fie și invers. Asul de cupe. Asul de cupe invers este faptul că nu vă iubiți. 5 de bâte invers înseamnă că fugiți de conflicte, fugiți de o atitudine combativă suficient de puternică, da? Cât să vă ajute să îi puneți la pământ pe cei care vă îngrădesc libertatea și potențialul de creștere. Valetul de spade invers reprezintă o problemă de comunicare. Nu puteți să comunicați sau preferați unii dintre voi să urmăriți, dar să nu manifestați. Este spionul, să zic. Valetul de spade invers. Poate cineva vă spionează. Dar dacă aveți pe cineva, repet, că aveți totuși un mincinos, puteți să fiți voi care vă autosabotați, repet, vă păcăliți, aveți impresia că e bine, dar nu e bine, în această cușcă nu e bine, clar. Da, asta este minciunea pe care vă spuneți voi. Și cineva vine și vă arată adevărul, când steaua înseamnă lumină, da? Vă arată lumină și vă inspiră să vă eliberați, să plecați, să comunicați, să vă descoperiți. Acum, am zis, dacă aveți în preajmă niște oameni, aveți mare grijă ce fel de oameni, posibil cineva vă urmărește și într-un fel sau altul vă... 5 de bâte invers duce către 4 de bâte. 4 de bâte care înseamnă casă. Posibil cineva acasă vă urmărește, nu comunică corect. Da? Valetul de spade totuși în poziție normală comunică corect. Dar invers nu comunică corect, vă spionează, eventual răstălmăcește cuvintele în așa fel încât să vă facă să nu vă iubiți și să nu aveți energia să vă cuceriți victorile. Interesant mesajul. Și atunci trebuie să vă eliberează această energie. Dacă nu vă iubiți, dragii mei, trebuie să vă eliberați de neiubire ca să iubiți. Dacă nu vă implicați în lupta cu concurența, cu cei care vă blochează, trebuie să vă luptați. Aveți aici pe cineva care vă inspiră, vă dă energie. Dacă ați închis comunicarea cu cineva sau cu voi, cu sufletul vostru, trebuie să învățați să comunicați. Și atunci, interesant că au venit invers, pentru că asta înseamnă transformare. Vă eliberați de nemanifestare, că sămânța e nemanifestată, dragii mei, ca să o manifestați într-un fel. La capătul setului de cărți era cavalerul de bâte invers. Cavalerul de bâte invers. Și doi de spade. Aici este. Trebuie să alegeți. Da. Aveți pe cineva, îmi pare rău, în preajmă, regele de spade, iar invers, care nu comunică corect, vă minte, vă manipulează, ori voi ați preluat, ori acasă, ori în energiile, relațiile karmice, o tendință de a, și nu mai bine, nu zic o tendință, niște principii nesănătoase. Pentru mine, regele de spade reprezintă foarte mult și are niște calități deosebite. Regele de spade are niște principii, este analitic, este atent la detalii. Invers, nu este atent decât la
cum să manipuleze situația. Și poate da, voi, dacă faceți așa cu voi, o faceți pentru că ați văzut în altă parte, eventual ați văzut acasă. Îmi pare rău, eu sigur știu că acest mesaj este pentru cineva, cel puțin pentru o persoană, dacă nu, pentru mai multe. Acum, hai să vedem. Cavalerul de bâte invers înseamnă că nu aveți încredere și atunci trebuie să vă eliberați de lipsa de încredere. Repet, cineva vă inspiră. Doamne ajută! Această stea să fie, pentru că e simbol nocturn, lumină în întuneric, noaptea, să fie un vis care vă inspiră. Frumos! Dar totuși, eu rămân pe ideea că există un personaj care vă inspiră. Clarificăm asul de cupe invers. Voi asta trebuie să faceți. Deși în principiu mi se pare destul de clar, dar vreau să le mai clarific. Odată, de două ori, de trei ori. Ar putea să fie un pic mai multe. Patru de monede. Extraordinar, da? Am clarificat. Patru de monede. Acasă nu vă iubiți. Acasă nu primiți dragoste. Acasă stă comoara închisă. Sufletul vostru este... îmi pare rău, dragii mei. Vă trimit o îmbrățișare. Sufletul vostru stă închis. Nu l-a răscruce eu în acest portal. Și atunci, relația karmică sau acasă? Clarificăm 5 de bâte inversă. 2, 3, uf, nici n-am mai așteptat, da? Este 10 de monede, familia, tradiția, jobul, nevoia de bani și faetonul. Aici este. Dacă stați în această relație pentru că vă oferă stabilitate financiară, pentru că așa e tradițional, pentru că așa v-a învățat familia sau așa ați văzut la familia voastră, sorry. Și atunci nu vă căutați, nu vă zbateți pentru ceva nou, pentru a vă descoperi pe voi, repet, esența, energia. Ce e sămânța, dragii mei, înseamnă energie. Aici este asul de bâte. Energia din voi trebuie să o descoperiți. Și atunci, faetonul. Iar călătorie. Trebuie să alegeți, faetonul să aleagă, da? Să vă eliberați eventual, să mergeți. Faetonul merge înspre stea. Dacă vreți să mergeți înspre cine vă inspiră, foarte bine. Dar stea înseamnă destinul vostru. Trebuie să vă descoperiți destinul. Interesant. Acum cu setul de cărți normal, la capătul setului de cărți ce aveți? 7 de monede invers. Iar trebuie să vă eliberați de stagnare, de dorința de a ajuta pe ceilalți mai mult decât vă ajutați pe voi. Clarificăm paletul de spade invers odată, de 2, de 3 ori, un pic mai mult pentru că am simțit nevoia aia. 6, 10... Și asta a fost, deși setul e normal, e în poziție normală, da? Setul e în poziție normală, acesta a vrut să iasă invers. 6 de monede, da? 6 de monede. Nu se comunică corect și din cauza că nu se comunică corect, nu se manifestă reciprocitate, nu se manifestă echilibru. Trebuie să vă eliberați așa ceva. Oricineva are pretenții prea mari de la voi, tot cere. Regina de monede, soția sau mama? Acum, voi luați decizia pe care o vreți. Ce zice aici? Da, uitați, regina de cupe invers. Citesc pentru că e un pic, da, regina de monede și regina de cupe invers. Asul de cupe a venit invers. Cineva vă manipulează emoțional. Luna, iar luna înseamnă femeia, mama, da, fricile emoționale, justiția. Da, trebuie să se facă justiție în viața voastră. Justiția e o situație, e o relație karmică, contractuală. Vai, justiția înseamnă și balanță, aveți balanță, aveți, uf, aveți multe. Semne de apă, am văzut, balanță, semne de foc, de aer, toate felurile. Clarificăm sau arată ce urmează să se întâmple după acest portal. Potențial, iată. Trebuie să alegeți 2 de monede, da? Va trebui să treceți, să săriți peste această prăpastie. Ce trebuie să se manifeste după acest portal?
faceți o alegere. Este grea, dar trebuie să o faceți. E riscantă, e în aparență riscantă. Voi sunteți suficient de puternici, da? Ah, ce frumos! Împărăteasa, Gaia, femeia divină, energia feminină din voi, steaua, cu alte cuvinte. Alegeți oamenii care vă inspiră, nu care vă manipulează, nu care vă fac să fiți închiși în voi, care vă oferă din drag, da? Ia uite ce, porumbelul, libertatea, pacea, transformarea. Cum? 7 de spirale. Și vă învață să ieșiți. Interesant, vedeți? Cum ieșiți, vă atrage, Gaia, împărăteasa atrage, pentru că înseamnă dragoste necondiționată. A venit în poziție normală, da? Trebuie să alegeți. Să ieșiți din cușcă, din cușcă, da? Ia uite, din hibernare, dragii mei. Să învățați, veți învăța să iubiți. În acest nou destin, în această transformare, veți descoperi, veți vedea cu ochii voștri iubirea. 10 de cupe, dragoste, da? Un cuplu în dragoste. 9 de spirale, treceți peste blocaje. Poate e o căsătorie, poate e un copil. Cu siguranță sunt și conflicte, cuvinte, conflicte mentale acolo unde stați, dar trebuie să alegeți să ieșiți înspre direcția pe care cineva vă arată. Sper măcar, dacă nu e cineva, măcar această etalare, dar eu sunt sigură că e cineva. O nouă vibrație, asul a apărut acum, e acum în prezent, în ultima vreme a apărut. Poate să fie la distanță cu steaua și cu 8 de pâte, personajul să fie la distanță, dar vă învață, vă atrage să ieșiți din cușcă și să alegeți ce. Iar abundența, să creșteți, ca asta înseamnă, da? Sămânța înseamnă pom, viitorul pom, da? Și Gaia reprezintă zeița pământului, a abundenței, a tuturor pomilor și florilor, nu? Să deveniți cea mai bună versiune a voastră. Nu doar un pom, dragii mei, o pădure, interesant, frumos mesaj, o pădure. Adică să vă extindeți potențialul. Fiind pom, faceți fructe, semințe și în continuare alți pomi, alți pomi, alți pomi și crește și creșteți. Aici înseamnă expansiune, 8 de bâte. Ce frumos! Ia uite! Valetul de... Dacă ar fi să dau în continuare, valetul de monede. Asta înseamnă inițiere. Exact, însămânțarea asta face valetul de... Însămânțează. Bine, aici este acrobat. Trebuie să faceți, într-adevăr, niște acrobații ca să ieșiți din energia karmică. Dar vă rog frumos! Vă rog frumos! Da? Uite! Death! Moarte, transformare. Și mergeți, iau-te, faetonul, către stea, către destinul vostru. Regina de cupe. Către oameni care vă iubesc, care vă simt. Regina de cupe, 10 de cupe. Frumos, hai să vedem. Clarifică, adică nu clarifică, nu vreau un mesaj special pentru. O dată, de două ori, de trei ori, pentru numărul 3. Sensual Awakening, interesant, cu Gaia, cu împărăteasa, Regina de cupe și alte cărți, o chestiune care ține de emoții pe care trebuie să o descoperiți, da? Dar apropo de senzual, da? Sămânța, o guști, am zis, trebuie să vă gustați pe voi. Vă descoperiți gustul vostru, evident, în relație cu cineva. Ia uite, 1 înseamnă inițiere. Să începeți o nouă relație, să descoperiți lumina din voi, sămânța, da? Și pentru asta acțiune, e nevoie de acțiune, de bâte, de implicare. Dar, the heart of a fire, din vid să ieșiți din vid, mai dar vedeți cum sunt mesajele. Să ieșiți din vid, cineva vă arată lumina, vă atrage ca un turbion spre lumină. Să vă descoperiți lumina și acolo voi lumină și cu ei lumină. Veți descoperi 6 și cu 4. 10, iar o nouă
viață, o nouă relație, o nouă etapă. Dom'le, se poate să și iubesc, se poate să simt dragoste. Da? Să gust dragoste. Altfel. De fapt, nici n-ați gustat-o până acum. Fără supărare. N-ați gustat dragoste. Mesaje de la înger pentru numărul 3. Da. Nu. Aici. Ah, ce frumos! O nouă dragoste, am zis. 2 și cu 6, 8, care vă transformă, că tot apare moartea. Da? Vă transformă. Îmbrățișați o oportunitate, steaua și asul de bâte, oportunitate în dragoste. Sau oportunitate să vă iubiți. Jobul, ceva, orice, care vă aduce o nouă perspectivă despre creșterea spirituală, despre creșterea abundență. Uf, mult, mult, mult frumos. Iertare. Trebuie să vă iertați pe voi, să iertați și persoanele care v-au mințit, v-au ținut în această energie karmică. Vai! Da? Iertare ca să manifestați romanța vieții voastre. Romanța vieții voastre. Și pentru asta fiți în prezent și visați la viitor. Vai, ce frumos, mă bucur. Că, nu știu, am simțit multă suferință la începutul etalei. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și vă pup. Ceau, ceau, numai bine. Pa!